Asta e totul meu, nu te ready. Ia filmăm cu Betty, Find the button! Acum o să zic că și am live. O să filmez și eu acum, să dau și la filmare. Bună ziua! Bună ziua toată lumea! Numele meu este Betty și azi vom filma Find the Button împreună cu fratele meu, Edi. Ia uitați-le meu aici. Ok, o să ce să... Welcome to Find the Button Hard. First map. Deci din fața mea să citesc. Gata. I hope you enjoy. Sorry for my bad English. My body becomes around 26. Don't break blocks. 2. Play on peaceful. Trebuie să fim pe peaceful. 3. Place the button emerald block. Trebuie să punem blocul pe emerald. Ok. Păi și noi suntem pe peaceful? Peaceful. Nu suntem pe peaceful. Mă rog, haide, jungle. 1, jungle. Ok. What the fuck? Edi? Da. Nu zic că l-ai găsit. Dacă l-am găsit, ce-mi faci? Ești mecheră. Nu l-am găsit. Am vrut să vă ce zici dacă zici că l-am găsit. Dar... Oare de să că mă face? Mie nu prea place foarte mult. Oh! Gata. Păi nu, ce faci? Trebuie să găsim... Ca să punem aici. Da. Nu e ce scrie aici. Nu scrie nimic. Ce scrie? Nimic. Trebuie să găsim butonul. Să-l spargem și să-l punem. Oare fi copac? Mă gândesc, dar cum ne urcăm copac? Adică... Eu știu cum. Adică putem să spargem? Păi tu trebuie să spargi. Sparg iarbă. Uite-mă pe aici, ce copac. Da, știu. Stai. Stai că nu merge. Nu merge să ne semnă copacul nicăieri. Gen e blocat. Trebuie să fie pe aici. Băi, nu e. Dacă e noapte, ce mai vrei să vezi? Și cum jucăm pe telefoane, nu merge să băgăm comenzi. Este... Nu, cred că nu zice nimeni dacă sparg, nu? Ba da. Că l-am găsit. Păi trebuia să sparg. Cred că trebuie să spargem. Nu prea am citit. Că am găsit acest Butonul. L-am luat eu. L-ai luat tu? Da. Hai că ți-l pun înapoi. Lasă, la următorul iau eu. Bine. Da, tot eu l-am găsit, deci mă simt bine, așa, știi? Unde-l punem? Pe ăsta de emerald. Emerald? Ok. Deci cred că aveți nevoie să spargi. Ok. Sau nu, cred că a crescut iarba, mă. Intră. 2 mină. Stai. Intră, bă! Intră! Asta e prost. Intră așa, gata. 2 Deci mină. trebuie să punem blocul, fii atent, să punem aici. Dar nu cred că acolo, adică fie iurea întâlnită pe acolo. Nu, Betty, e chestia aia, găsim noi. Ai găsit? Nu zic că e like. Scuzați-mă. Am 15%. Dar ce cauți lângă mine? Și eu acum fac 13. Am 13, ce să Uite aici, că punem butonul. Ok, ia-te puțin să citesc aici. Nu, acolo e universul. Avem voie să spargem? Aici nu ne-a dat chestii, dar nu avem. Băgăm și... Deci butonul cred că e întotdeauna de piatră. L-am găsit. Unde stai? Vine încoace. Uită-te jos. Ia uite-te jos. Vino aici. Oh, ce mișto. Unde e butonul? L-ai luat? Nu. E gol. Îl
Îți bagi joc de mine? Și nu e nici pe capul meu, aveți pe capul tău? Nu. Ăștia îți bate joc de mine. Stai puțin că pot. Nici în inventar nu l-am. Și nu e acolo, adică nu e. The fuck? Sigur nu l-ai luat? Nu. Ok, nu l-am luat. E poate farsă. Poate da. Ce am găsit eu aici? Unde? Butonaș. Acolo e butonul? L-am luat, da. Bravo. Hai să-l Ce punem. mecheră sunt, da. Da, dar eu am găsit primul ăla. Deci, da, dacă era fake, ce conta, dă-te. Eu intru prima. E un... Dă-te. Eu intru primul. E acolo ceva, nu cred că vrei să intri. Da, bag. Nu-ți bagi nimic. Da. Lasă-mă. Am nervi. Intră, dacă ai tu pe hai. Înainte tu. Mi-e frică că era un creeper aici. Da. Vine, Edi, deschide, te rog, deschide repede. Haide. Deschide-mi. Vino. Deschide-mi. A bubuit. Unde a bubuit? Jos. Bine că ești mecher. Nu a bubuit. Apasă-mi și mie. Că tu poți. Eu nu pot. Dă-te, boule. Îmi apeși? Da, intră. Du-te acolo, lângă. Hai. Stai secundă. Hai, intră. Repede. Gata. E sigur că a bubuit, că eu nu cred că a bubuit, adică... A bubuit. Și uite, a spart două bucăți. Unde? Aici. Dar mecheră mapa că chiar n-a bubuit tot. Ăsta e în tren. Fac. Ne-am întâlnit. Betty, vino cu că mi-e frică. În ăsta. Betty, Ești bun? mi-e frică. Fac? Unde ar trebui să găsim? Stai că mă... Asta m-am găsit, asta m-am gândit și eu. Și eu nu știu să mă urc, adică sunt mai proastă de fel. Nu-și pasă, dar nu știu să te urci. Și uite ce m-am mai gândit eu. Nu e pe aici. Nu e pe acoperiș, că am văzut eu. Pot să-mi dau să zbor? Să văd dacă e pe acolo pe sus? A? A? Te mi-ai uitat odată, n-ai zis că nu. Păi hai să mă dau să zbor, să văd. Dacă e. Eu cred că o faci doar pentru amuzament. Flyer. Cred că pe play. Nu, mă duc să dau game. Nu-i. Cred că dau eu game. Ce game? N-ai voie pe game mode. Ok. Hai când dau fly-ul înapoi. Nu e că uite m-am urcat pe aici. Eu cred că o să-mi dau speed ca să merg mai repede. Uite că sunt aici, uite, stai, vezi? Fii acolo, bă. Unde? Poate să fii pe acolo. Cred că e acolo, fii atent, dar nu știu cum să urcăm. Unde? Unde? Sus acolo. Da, nu pretend să mă urcăm. Uite-te acolo. Un alt creeper? The fuck? Cum te-a lovit? Dă-te. Eu nu te-am Dă-te de lovit. aici, că știu că tu nu mai lovit, uite că și lovești și eu pe el. Cum? Bă. Vedeți, au hack. Ce să ai hack zombie, adică pe bune. Da, pe tu nu știi că... E și un zombie pitic. Ăia mă enervează. Ia mă, lasă să dea mine să văd. Bă, mă plictisit cu voi. Ok, eu mă chinui să caut. Hai și greu. Bă, eu gata, eu chiar îmi dau fly. Nu știu, îmi dau ceva. Îți dau și ceva? Deci mie mi se oprește mereu filmarea. Știi că pot să...
Știi că pot să-mi Eu dau... nu mai filmez, gata, că mi se plăcește mereu filmarea. Bine, știi că pot să-mi dau spy point, da? Ia stai acolo. Vezi? Pe ăsta, eu. Și eu cum îmi dau? Tu nu poți, pentru că nu ai intrat pe ăsta. Dă-mi și mie. Păi nu poți. Trebuie să intri pe ăsta. Hai, lasă-mă. Și eu o să opresc aici filmarea, opresc? Nu. Bă, dar nu unde e butonul, o să-l facem noi și o să ne găsim la alt de ăsta. Cobet, nu? Nu? Uite, bă, ce am găsit aici. Ce? Îmi dea spartă la... Dacă intru, nu mai ies. Adică gen nu mai vin. E zău. Uite, zombie. Bă, Care am văzut, noi să-i omorâm. omoară-i. Ia uite, bă, ce ar vrea să vină aici. Uite, sunt mulți, vină și ajută-mă și sar în coa. Vină coa că sar în coa. Nu sări. Păi ei sar. Dă-te, pleacă de acolo. Cu zobalăii tăi. Dă-te că dau și eu în ei. Bă, da, greu moare. Ei, cam atâta pentru azi. Nu uitați să vă abonați, nu uitați să dați un like, pa, pa.